numai că în unele părți ale globului așa se face înainte de pomana porcului. De data asta avem de-a face cu porcul ionel. Ambulanța! Ambulanța acolo! Să știți, dumneavoastră nu vedeți pe Ionel, dar el este participant la Masterchef. Hai că avem oia, chiar de iute, dar avem și alte condimente. Ajung la al doilea hop. Aoleu, miroase ars. Au trecut și de-al doilea hop, Ionel și canibalii vegetarieni. Vii spre tine, Berti, și vezi că miroase frumos. Eu ar trebui să știi, am mâncat doar carne de câteva zile, așa că sper să nu se atingă de mine. Forma aerodinamică nu